evident, din capitolul 19, la versetul 37 până la 48. Și când s-a apropiat de Ierusalim, spre coborâșul muntelui Măslinilor, toată mulțimea ucenicilor, plină de bucurie, a început să laude pe Dumnezeu cu glas tare pentru toate minunile pe care le văzuseră. Ei ziceau, binecuvântat este împăratul care vine în numele Domnului. Pace în cer și slavă în locurile preanalte. Unii farisei din Orod au zis lui Iisus, învățătorule, ceartă-ți ucenicii. Și l-a răspuns, vă spun că dacă vor tăcea ei, pietrele vor striga. Când s-a apropiat de cetate și a văzut-o, Iisus a plâns pentru ea. Și a zis, dacă ai fi cunoscut și tu, măcar în această zi, lucrurile care puteau să-ți dea pacea, dar acum ele sunt ascunse de ochii tăi. Vor veni peste tine zile când vrăjmașii tăi te vor înconjura cu șanțuri, te vor împresura și te vor strânge din toate părțile. Te vor face una cu pământul pe tine și pe copiii tăi din mijlocul tău. Și nu vor lăsa în tine piatră pe piatră, pentru că n-ai cunoscut vremea când ai fost cercetată. În urmă a intrat în templu și a început să scoată afară pe cei ce vindeau și cumpărau în el. Și le-a zis, este scris, casa mea va fi o casă de rugăciune, dar voi ați făcut din ea o peșteră de tâlhari. Iisus învăța în toate zilele, pe norod în templu, și preoții cei mai de seamă, cărturare și bătrânii norodului căutau să-l omoare. Dar nu știau cum să facă. Pentru că tot norodul îi sorbea vorbele de pe buze. Amin. Amin. Vă rog să ocupați loc. Ziua intrării triumfale a Domnului Iisus în Ierusalim a fost ziua, momentul în care El a făcut clar tuturor, în mod public, că da, într-adevăr, este Mesia. Nu numai că a spus lucrul acesta cu cuvinte, dar a împlinit și câteva profeții din Vechiul Testament, care arătau lucrul acesta, deci le-a împlinit prin măgărușul pe care l-a folosit, prin hainele care au fost aruncate, prin vorbele care au fost puse în ziua aceea. Acest lucru însemna că profețiile se împlinesc și că în mijlocul poporului evreu sosise Mesia, cel promis de Dumnezeu, care va aduce izbăvire poporului său. Din nefericire, pentru poporul evreu, aceștia n-au înțeles corect termenii izbăvirii. Ei nu i-au perceput ca pe o izbăvire de sub robia păcatului. Ci mai degrabă, termenii izbăvirii au fost percepuți ca pe o eliberare națională. Iar felul în care l-au întâmpinat pe împăratul n-a fost în conformitate cu așteptările Domnului. Acum, dacă felul în care l-au primit pe Hristos Mesia a avut efecte negative asupra lor ca popor, în schimb, planul lui Dumnezeu n-a fost afectat cu absolut nimic. Se pune aici întrebarea dimineața dacă a fost. Cu siguranță că planul lui Dumnezeu n-a fost afectat cu nimic și nimeni nu-i poate strica planurile Domnului, slavă Lui. Pentru că Dumnezeu, în planul lui veșnic, avea prevăzut, avea în vedere să acorde și neamurilor acces la binecuvântarea lui Dumnezeu. Este cineva dintre aceia aici, dintre neamuri, care a avut acces la binecuvântarea lui Dumnezeu? Nu cunoașteți, dar noi toți. Întreb, da, spune Pavel în Romani 11, s-au potignit ei ca să cadă? Nici de cum, că și în alunecarea lor s-a făcut cu putință mântuirea neamurilor.
ca să facă pe Israel gelos dacă deci alunecarea lor a fost o bogăție pentru lume și paguba lor a fost o bogăție pentru neamuri, ce va fi plinătatea întoarcerii lor? Vă spun vouă neamurilor, întrucât sunt apostol al neamurilor, îmi slăvesc slujba mea și caut ca dacă este cu putință să stârnesc gelozia celor din neamul meu și să mărturisesc pe mântuiesc pe unii din ei, căci dacă lepătarea lor a dus împăcarea lumii, ce va fi primirea lor din nou decât viață din morți? Slavă Domnului! Ori împietrirea evreilor, dar nu numai lor, de altfel, a oricărui om negreșit este condamnabilă în ochii lui Dumnezeu. Dar în ziua florilor, Hristos își urma planul de a merge la cruce în vederea ispășirii păcatelor oamenilor și posibilitatea răscumpărării acestora ca să poată fi iertați și să devină copii al lui Dumnezeu. Ma când ne uităm înspre ziua florilor, înțelegem un lucru pe care nu-l poate contesta nimeni. Că împăratul împăraților nu poate fi întâmpinat oricum. Că împăratul împăraților are pretenții să fie întâmpinat cumva. Și că orice atitudine greșită ajunge să fie plătită de cel care nu este gata să-l întâmpine în conformitate cu așteptările împăratului. Surprinzător, știu că sunt tot felul de discuții și auzi predicatori și de un fel și de altul și vă spun simplu cum se împacă lucrurile legate de ziua florilor. Unii spun, domnule, ăia erau niște nenorociți. Că la florii au strigat Osana, că au strigat Osana, asta nu putem spune că l-au strigat, că au strigat. Și după câteva zile au strigat la moarte. Lucrurile nu stau chiar așa. Poate mai fi strigat și pe acolo, că întotdeauna sunt oameni care, într-un ce așa, dacă aud pe alții strigând, că fac și ei ceva pe acolo. Eu am ales să citesc din Luca, pentru că Luca este mai atent. Nu uitați că a fost medic. Medicii sunt atenți la detalii, că nu îl operează pe la vâncă, de lângă. Câteodată nu mă stai în piciorul locului celălalt, după cum am zis, sau... Dar de regulă nu fac așa. De regulă te operează bine, așa, cred. Mă rog. O să vedem. Ăștia e noștri. Pentru că Luca spune că mulțimea ucenicilor l-au aclamat. Și chiar imediat urmează să ne uităm și să vedem că închinarea lor chiar cât este de copiat. Noi, cei care mai veniți joia seara, unde mâine am uitat în Ioan 4 și am văzut închinarea autentică, se vede că Biblia este scrisă, are același autor. Pentru că seamănă izbitor închinarea aceasta cu închinarea, cum se vorbește acolo despre închinare. Termenii închinării sunt izbitori de asemănător. Deci ce vreau să spun este că la florii n-au fost toate lucrurile rele și n-au fost toate lucrurile bune. Deci unele din atitudini au fost bune, altele au fost condamnabile. Dar au fost și atitudini lăutabile și demne de urmat. Și atunci ce vrei să spui? Dar atunci... Oh! Dar are foarte mare însemnătate și fiți atenți lucrul acesta. Că indiferent de atitudinile bune sau rele, când privim spre evenimentul intrării Domnului Iisus în Ierusalim și nu știm cum să interpretăm atitudinea Lui față de faptul că acolo au fost și atitudini bune și rele, trebuie să înțelegem că în vederea mântuirii noastre din starea de păcat, pentru oferirea vieții veșnice, era nevoie absolută de cruce. Și dacă oamenii din vremea Domnului Iisus ar fi umblat în genunchi și am fi spus numai rugăciuni și versete din Biblie, tot era nevoie de cruce. Pentru că mântuirea nu este prin ce face omul, ci este prin ce face Domnul. Amin. Amin. Nu exista nicio posibilitate să căpătăm iertarea și mântuirea lui Dumnezeu numai dacă Hristos, Fiul lui Dumnezeu, accepta să moară.
1 Timotei 2, 5-6 spune, este un singur Dumnezeu și un singur mijlocitor între Dumnezeu și oameni, omul Iisus Hristos, care s-a dat pe sine însuși ca preț de răscumpărare pentru toți. Faptul acesta trebuia adeverit la vremea cuvenită. Și sosise vremea cuvenită. Și tocmai, Evrei 7, 26-27, un astfel de mare preot ne trebuia sfânt, nevinovat, fără pată, despărțit de păcătoși și înălțat mai presus de ceruri, care n-are nevoie ca ceilalți mari preoți să aducă jertfă în fiecare zi, întâi pentru păcatele sale și apoi pentru a păcatelor norodului, căci lucrul acesta l-a făcut odată pentru totdeauna când s-a adus jertfă pe sine însuși. Marele preot aducea jertfă, dar Hristos este și mare preot și este și jertfa. El s-a adus jertfă pe sine însuși. De aceea nu este suficientă moralitatea noastră, de ce nu este suficientă bunătatea noastră, religiozitatea noastră, faptele noastre, ci este nevoie de sângele lui Iisus Hristos. Vedeți, astăzi pericolul este să scoatem jertfa, să scoatem ispășirea și să vorbim despre faptele omului, să vorbim ca despre Catedrala Notre-Dame, ca despre o realizare a omului, despre măreția ceea ce poate face omul și să-L scoatem pe Dumnezeu din ecuație. Însă odată ce Iisus Hristos a murit, a înviat, s-a înălțat la dreapta lui Dumnezeu, așteptând să se întoarcă a doua oară, este important să privim spre atitudinea oamenilor de la Florin, ca să învățăm cum să-L întâmpinăm pe Împăratul. Nu este vorba despre a doua venire. Că atunci este prea târziu să te pregătești. Dacă nu te pregătești acum, nu o să ai timp să zici, Domnul păstor, văd că nu e Domnul, ce? Că va fi ca fulgerul când am învierea. Nu mai ai timp. Nu o să ai semnal să întrerup toate comunicațiile, că vor fi perturbări în lună, în soare și așa mai departe. Lucrurile acestea se întâmplă, se strică imediat și salut cu ce este aici. Este vorba când spunem de întâmpinarea Împăratului, cum îl întâmpinăm pe Împăratul când se apropie de noi să ne vorbească, când ne cercetează, când se apropie de noi, dacă suntem nemântuiți, să ne ofere mântuirea. Dacă suntem ai Lui, când se apropie de noi, când are ceva să ne spună. Acele atitudini pe care Iisus le-a apreciat, sau ar fi vrut să le vadă la Florin și nu le-a văzut, sunt exact atitudinile pe care le așteaptă și astăzi, din partea noastră. Cum îl întâmpinăm pe Împăratul Împăraților? În primul rând, corect, și aceasta este așteptarea Lui să îl întâmpinăm cu închinare. Închinarea celor de aici, din versetele 37-39, oricât ați vrea să întoarcem și să sucim Biblia, n-are nimic rău. Ci are numai lucruri bune în ea. Împăratul Împăraților trebuie întâmpinat cu atitudine de închinare. Dar fiți atenți, că închinarea nu te conduce la mântuire. Dar ea trebuie să fie atitudinea oamenilor mântuiți. Câteva lucruri despre închinarea așteptată de Domnul. Mai întâi, ea este închinarea răscumpăraților. Este o închinare a oamenilor răscumpărați de Domnul, mântuiți prin jertfa Lui. La acel moment, ucenicii, cine era? Ce erau ucenicii? Ucenicii? Cui le se spunea ucenici? Ucenicii erau niște oameni care mergeau în urma învățătorului. Definiția s-a schimbat între timp. Atunci, la momentul acela, ucenicii mergeau în urma Domnului. Astăzi, ucenicii sunt oameni răscumpărați de Iisus Hristos și care trăiesc în deplină ascultare de El. Acesta este un termen potrivit pentru ucenic. Și care ascultă în totalitate de El, inclusiv depunând mărturie despre El. Dacă vrei să-L întâmpini pe Împăratul, după așteptările Împăratului, mai întâi este nevoie să accepți înnoirea Împăratului. Nu se poate altfel. Dar de asemenea, putem spune despre închinarea lor că era o închinare comunitară. Câți dintre mulțimea aceea cântau? Eu când vorbesc, nu fac aluzii. Nu mă uit în cuvânt și predic. Dar
Eu știu un lucru, că reforma față de 1000 și ceva de ani de oarecum de noapte destul de puternică, unde a dus Biserica Catolică lucrurile, în general în lumea civilizată, că de cealaltă așa, a dus și faptul că oamenii au descoperit în Biblie că închinarea este închinarea tuturor. Observați, vă rog, și aici, toată mulțimea ucenicilor lăuda pe Dumnezeu. Când voi dați cum este închinarea din cer, toată mulțimea aceea răscumpărată laudă pe Dumnezeu. Era o închinare comunitară. Era o închinare entuziastă, de asemenea. Pentru că, așa, banală, că spune numai să ne întâlnim pe împăratul cu închinare. Că ei erau nu numai bucuroși, erau plini de bucurie. Oameni care sunt aici, nu fac comentarii despre felul în care se uită pe aici. Eu mă mai abțin. M-am obișnuit. Dimineața un frate tot la mine și am ce uită așa la mine? Eu zic că ajung așa numai ca să-mi creez o bună dispoziție sau așa, dar totul, n-am ajuns ca Mr. Bean să-mi trimit eu felicitări de anul nou sau de Crăciun. Dar închinarea entuziastă când știi ce fel de Dumnezeu ai, când îl cunoști pe Domnul și știi cine este, ea nu se termină niciodată. Nu te poți nu o poți lăsa să cadă în derizoriu și să se perimeze. De asemenea, putem spune că era o închinare teocentrică și cristocentrică. La același timp, Hristos este Dumnezeu. Ei îl lăudau și am văzut-o, dacă ar fi să comparăm cu ce am spus despre închinarea din Ioan 4, când spune că închinătorii adevărați se vor închina Tatălui. Adică lui Dumnezeu Tatăl. Și oamenii aceștia lăudau pe Dumnezeu. Dar, de asemenea, ei spuneau, binecuvântat este împăratul, cel care vine în numele Domnului. Deci foloseau cuvinte de laudă și închinare la adresa lui Hristos, înțelegând cine este El. Deci o închinare teocentrică, centrată în jurul lui Dumnezeu. Aceasta este închinarea adevărată. Orice altă închinare, de fapt, îndreptată înspre orice persoană, oricât de sfânt ar fi, este creatură sau obiect, este o închinare idolatră. Era și o închinare lăuntrică. Deși închinarea lor s-a manifestat în exterior, s-a manifestat în exterior, că ceilalți toți au auzit-o, este evident din ce ne uităm aici, că a plecat din lăuntrul lor, și nu cred că numai de pe buzele lor, din cura lor, era deosebită de închinarea tradițională, formală, care devenise seacă sau rece. Putem spune despre ea că era o închinare în duh. Adică, înțeleasă cu mintea, plecată dinăuntrul ființei. Era și o închinare în baza cuvântului. Dacă vă uitați în versetul 38, când ziceau, binecuvântat este împăratul care vine în numele Domnului. Hai să zicem și noi versetul 38, dacă vreți. Să-l spunem cu voce tare. Versetul 38. Ce ziceau ei? Binecuvântat este împăratul care vine în numele Domnului. Pace în cer și slavă în locurile prea înalte. Amin. Dar ce aveau Biblia la ei? Dar era din, știți că era din Biblie versetul. Era din Psalmul 118. Toată mulți aveau videoproiector. Undeva la Ierusalim era un ecran mare și îi vedeau proiectat. Poate astăzi. Atunci nu. Cunoșteau Biblia. Închinarea era o închinare în baza cuvântului. Și a spus Domnul Iisus că închinătorii adevărați, a venit ceasul a ferit, închinătorii adevărați se vor închina Tatălui Duh și în adevăr. Adică în baza cuvântului. Închinarea care îi place Domnului, așa îi place Domnului să fie întâmpinat întotdeauna. Cu o închinare în baza cuvântului Lui. De aceea, obișnuiți-vă, e că este o închinare. Cântările și orice formă de a te închina sunt cele care folosesc cuvântul lui Dumnezeu. Când vă rugați acasă, când folosiți cuvântul lui Dumnezeu. Și am mai putea spune despre închinare că era o închinare determinată de faptele lui Dumnezeu. De faptele lui Hristos. La care au fost martori.
că ei îl lăudau pe Dumnezeu cu glas tare pentru toate minunile pe care le văzuseră. Ultima care fusese? O zi înainte. Ultima. Cum se numește în biserică? Sâmbăta lui Lazar. Ce-a făcut cu Lazar? Da mâna cu el. Îl înviase de Lazar. Și cuvântul spune că au crezut mulți atunci. În el. O închinare determinată de faptele lui Dumnezeu. Suntem oare practicanții unei astfel de închinări în care să lăudăm pe Dumnezeu că l-am văzut chiar noi de curând la lucru? De multe ori ne obișnuim să împrumutăm rugăciunile altora, imnurile altora, dar s-au întâmplat lucrurile acestea cu noi? Sunt ele exprimă într-adevăr, s-au întâmplat, sunt și ele vii în viața noastră, le-am trăit în mod autentic. Oamenii aceia au zis, Domnul, noi suntem martori. Nu că am auzit de la cineva. Am văzut lucrurile acestea sub ochii noștri. Și-au mișcat inima noastră. Dacă să se întâmple lucrul acesta, în mod evident că este nevoie de relație cu El. Ca să fi văzut minunile Domnului, ce trebuia să fi făcut? Să fi fost acolo unde era Domnul. Oamenii aceia puteau să-ți spună cum l-au văzut pe Domnul lucrând cu o zi înainte. Este extraordinar. Ma, vedeți? Ne întrebăm de ce închinarea nu funcționează întotdeauna. Că ar funcționa. Dacă relația ar fi mai strânsă. Ai avea să vii cu ceva, nu dă 100 de ani, nu dă 50 de ani, cu ceva de ieri. Cu ceva din dimineața asta. Cu ceva pe asta. Cu ceva ce a lucrat Domnul. Nu în urmă cu 20 de ani. Ci cu ce a lucrat Domnul astăzi. Binecuvântat să fie numele Lui. Așa i-ar face plăcere împăratului să fie întâmpinat. Cu o astfel de închinare. Amin. În al doilea rând, împăratului i-ar face și-ar vrea plăcere și-ar vrea să fie întâmpinat cu întristare. Când El se apropie de noi să ne vorbească, i-ar place să fie întâmpinat cu întristare. Mă refer la versetele 41-44. Când se apropie Iisus de cetate, face ceva surprinzător. Și acum, ce face? Într-o zi de sărbătoare, când toată lumea aclamă, sunt toți în plin de bucurie, El, într-un singur cuvânt, pot spune ce a făcut El. Ce face? Plânge! Iisus plânge! Acum, ce e așa capricios era? Acum, ce nu-i bine? Toți suntem aici și, vedeți, trebuie să înțelegem lucrul acesta. Când ne cercetează Dumnezeu, când ne cercetează Hristos, când împăratul împăraților are ceva să ne spună, printre altele, noi trebuie să avem această atitudine de întristare. Deși noi am vrea numai să ne bucurăm și să ne veselim, în planul lui Dumnezeu, bucuria este precedată de plâns. Și nu avem voie să uităm lucrul acesta. Dar nu scrie în Biblie că saltă de bucurie. E ușor de reținut această referință. Zaharia 9:9. Că acolo scrie. Saltă de bucurie, fiica Sionului, că împăratul vine la tine. Dar pentru asta trebuie să citești cartea lui Zaharia. Zaharia, pardon. Că este o profeție acolo. Este adevărat că prorocia lui Zaharia chema la veselie. Dar o cităm greșit dacă nu înțelegem că ea a fost precedată de 70 de ani de plâns. Și Dumnezeu spune, așa a lucrat, așa era tiparul lui Dumnezeu. Nu te întorci în țară până nu te pocăiești. Uitați, Zaharia 9:9, știți că vi l-am citat, dar Zaharia 7:2-3 spune așa. Cei din Betel trimiseseră pe Șarețer și pe Reghem Melec
Ca oamenii săi să se roage Domnului și să întrebe pe preoții din casa Domnului, oștirilor și pe proroci. Trebuie să plâng și în luna cincea și să mă înfrânez, cum am făcut atâția ani. Adică vine sărbătoarea și de 70 de ani tot plâng. Și acum mai trebuie să plâng. Și vine mesajul că acolo unde este pocăință, nu mai trebuie plâns. Dragii mei, întâmpinarea împăratului presupune obligatoriu cercetare personală și întristare acolo unde sunt descoperite lucruri și atitudini care nu sunt pe placul împăratului. Și nu uitați lucrul acesta. Este vai de omul pentru care plânge Domnul pentru că n-a fost în stare să plângă el. Este vai de omul sau de cetatea sau de poporul pe care trebuie să-l plângă Domnul pentru că oamenii aceia n-au fost în stare să plângă ei. În ziua aceea Domnul a plâns pentru că n-au știut ei să plângă. Vă întreb, nu este greu. Dacă ar fi plâns ei, mai plângea Domnul? Că Domnul a plâns că îi iubea. În zilele noastre, păcatul a devenit mai degrabă subiect de glumă. Și nici de cum prilej de întristare și de regret. De amărăciune și de remușcare. Noi pierdem din vedere că pocăința așa începe. Dacă noi credem că rezolvăm întâmpinarea împăratului numai cu închinare și gata, toate, a murit și așa, a vărsat sângele. Împăratul vrea să vadă atunci când ne cercetează întristare. Că dacă am greșit, ne pare rău și există remușcare. Așa se manifestă vinovăția, cu lacrimi. N-am inventat eu lucrul acesta. Dar Domnul Iisus Hristos a spus în predica de pe munte, ferice de cei ce plâng, că cei vor fi mângâiați. Râsul și veselia începe mai întâi cu plâns, cu plânsul pocăinței. În 2 Corinteni 7 spune Pavel de la versetul 9, mă bucur, nu pentru că ați fost întristați, ci pentru că întristarea voastră v-a dus la pocăință. Vedeți? Așa se întâmplă. Că o întristare, toți suntem întristați într-un fel sau altul. Toți trecem prin momente de întristare. Și cei mai teribiliști oameni, cine? Eu m-am plimbat puțin cu Mihaela și eu nu trag cu urechi așa. Și aproape nici nu văd acum așa de parte. Pentru că cineva să-mi spune cine e ca să... Dar în spatele nostru erau trei, nu erau adolescenți, că erau mai mari ca adolescenți. Și au vorbit, nu puteai să nu-i auzi. Și spiritul acesta te revoltă din ei. Dar, pe de o parte, te și durea inima pentru ei. Mi-am dat seama, unul dintre ei se plângea celorlalți și zice, bă! Bine, eu nu mă pot reproduce aici, că ei, așa cum vorbesc în rămâna, foarte multe înjurături pe care nu v-ar zidici, nu știu cum e, așa că... Da? Mă rog. Dar ăsta e limbajul. Și zicea unul, bă, cum nu-i fi supărat, mă? Cu părinții divorțați, mă, îți dai seama prin ce trec eu. Deci vărsală la focul și amărăciunea. Părinții mei divorțați. Dar celălalt oarecum și el să-și verse focul, dar cumva parcă să-și cumva așa, îl consola el. Du-te, mă, și în jurul și pe așa. Tu vorbești, da, păi eu ce să zic? Eu sunt un bastard, mă. Eu sunt făcut în flori, mă. Eu nu l-am cunoscut. Tu-ți dai seama ce e asta. Eu-s mai rău, mă. Să nu știi niciodată cine e tată tău, mă. Eu gândeam că eu sunt nenorocit ultimul după lume. Și am început să... După aceea mi-a părut rău că m-am gândit prea târziu și eu. Că ar fi trebuit să-i opresc și să le fiu tată, cum era și mamă, măcar pentru câteva ore să-i fi neocupat ei, dar... Așa de mult. Eu și la reclici mie îmi vine mai târziu, mai rău. N-am ce face, nu sunt atât de... Dar nu e suficient să fii întristat. Dacă întristarea asta nu te duce la pocăință. Zice, în adevăr, când întristarea este după voia lui Dumnezeu, aduce o pocăință care duce la mântuire. Și de care cineva nu se crește niciodată, pe când întristarea lumii aduce moartea.
Deci nu te căiești niciodată că te-ai întristat după voia lui Dumnezeu. Nu-ți pare rău că ai plâns plânsul pocăinței. Dacă numai te-ai întristat pe singur, asta numai la moarte te duce. La a doua venire a lui Hristos, de ce credeți că vor fi atât de mulți oameni despre care Biblia spune că vor plânge și vor alerga îngroziți la munți și la dealuri și vor zice, cădeți, cădeți, acoperiți-ne de mânia lui Dumnezeu. Tocmai pentru că nu s-au întristat și n-au plâns când trebuia. Nu s-au întristat în ziua cercetării. N-au înțeles că atunci când împăratul le vorbește, el trebuie întâmpinat cu întristare. Când îți cercetezi viața, să-ți pară rău, să existe regret adânc față de orice nu este potrivit cu voia împăratului. Amin. Cum așteaptă să fie întâmpinat împăratul? Cu închinare, cu întristare. Versetele 45-46 ne descopere un al treilea lucru și ne spune că Iisus a intrat în templu și a început să scoată afară pe cei ce vindeau și cumpărau și a zis, este scris, casa mea va fi o casă de rugăciune, dar voi ați făcut din ea o peștere de tâlhari. La fără înțelegem de asemenea că împăratul trebuie întâmpinat cu îndreptare. Plânsul nu valorează nimic dacă nu te îndrepți. Eu de-a lungul vieții am avut de a face cu oameni care au strigat după ajutor și oameni care se recunoșteau și se întristau. Am avut de-a face cu bețivi care mușcau din pahare și ziceau că altul a doua zi să începeau din nou. Bineînțeles. Întristarea nu valorează nimic dacă nu ne conduce spre dreptare în conformitate cu voia lui Dumnezeu. De ce a intrat Iisus în templu? Putem formula lucrurile așa, privind la ce ni se spune aici. A intrat în templu să dovedească lucrurile care au fost strâmbate și să-i cheme pe oameni să le îndrepte. Acum faceți-le la loc! Dacă le-a strâmbat. Nu, după ce strâmb lucrurile, e mai greu să le aduci la... Mai bine ar fi să nu le strâmbăm. Dar, cum să le... Care e modelul după aceea? În două cuvinte le-a formulat Domnul Iisus. Știți cum le puteți îndrepta? La ce să vă uitați? Când vrem, ziceți, bine, vrem să îndreptăm lucrurile. Vrem să-L întâmpinăm pe împăratul cu îndreptare. După ce să le îndreptăm? Cel mai grav lucru care atrage mânia Domnului este încălcarea cuvântului. Știți de unde știu lucrul acesta? Pentru că niciodată Hristos nu s-a supărat atât de tare, este singura dată când Domnul Iisus a luat biciul. Când a constatat încălcarea cuvântului. Că s-a trecut peste ce este scris. N-ați văzut că uneori în Biblie poveștile se termină cum nu suntem noi obișnuiți. Cum se termină povestea fiului risipitor? Oarecum brusc. Ce-a făcut fratele mai mare? Cum să? Cel mai bine e să zicem că nu știm cum s-a încheiat povestea, nu? Eu știu cum aș vrea să se fi încheiat. Da, aici, cu cei din templu. Cum ați fi vrut să se încheie povestea? Când Domnul Iisus îi scoate și ce tot îndreptat ai genui peștele de tâlhari și așa mai departe. Cum ar fi fost frumoasă povestea? Cu toți în genunchi și zicând iartă-ne altul, nu mai facem. Nu ar fi fost. Dar așa se termină povestea. Nu. De ce? Nu știm ce au făcut oamenii aceia în urma mustrării Domnului. Împăratul și-a făcut datoria. De ce nu contează? Pentru că poate a fost vorba în urmă cu 2000 de ani de ei. Astăzi este vorba de noi. Ce vom face noi? Domnul vorbește și ne spune cum trebuie. Atitudinea oamenilor este diferită. Ironia este că astăzi
Există o ironie în sărbătoare. Știți care? Că toată lumea sărbătorește, dar nimeni nu vrea să îndrepte nimic. Pentru că nimeni nu consideră că are de îndreptat ceva. O, poate alții au, dar nu noi. Și se duce pe râpă toată sărbătoarea. Pentru că împăratul așteaptă să fie întâmpinat cu îndreptare. Când ne lăsăm cercetați de Duhul Sfânt și ne măsurăm, nu cum sunt alții, când ne măsurăm cu etalonul Cuvântului Lui Dumnezeu, este imposibil să nu descoperim în viața noastră lucruri care trebuie dreptate în acord cu Scriptura. Împăratul așteaptă să îndreptăm în acord cu ce este scris. Orice gânduri, vorbe, fapte sau atitudini din viața noastră, cu ce este scris. Ieremia 7:3. Așa vorbește Domnul Știrilor. Îndreptați-vă căile și faptele. Ieremia 18:11. Așa vorbește Domnul. Pregătesc o nenorocire împotriva voastră și fac un plan împotriva voastră. De aceea întoarceți-vă fiecare de la calea voastră ce ar ia. Îndreptați-vă umbletele și faptele. Ieremia 26:13. Acum îndreptați-vă căile și faptele. Ascultați glasul Domnului Dumnezeului vostru și Domnul se va căi de răul pe care l-a rostit împotriva voastră. Ieremia 35:15. Întoarceți-vă fiecare de la calea voastră ce are ea. Îndreptați-vă faptele. Nu mergeți după alți Dumnezei ca să le slujiți. Și veți rămâne în țara pe care v-am dat-o vouă și părinților voștri. Dar voi n-ați luat aminte și nu m-ați ascultat. Împăratul, indiferent de vreme, așteaptă să fie întâmpinat cu îndreptare. Spui, în lumina cuvântului, mă cercetez, Doamne, plâng, mă întristez, dar nu rămân acolo. Mă îndrept. Cum scrie cuvântul? Mă îndrept. Amin. Și încă un lucru mai vreau să spun, pentru că îl spune aici cuvântul. Cum îți place împăratul să fie întâmpinat? Am spus completat. Mă refer la versetul 47-48. Iisus învăța în toate zilele pe norod în templu. Și preoții cei mai de seamă, cărturarii și bătrânii norodului căutau să-L omoare. Deci că nu erau cântați de rog. Dar nu știau cum să facă, pentru că tot norodului sorbea vorbele de pe buze. E o metaforă pe care Cornilescu o lege, trebuie să recunoaștem că este deosebit de frumoasă. Ma, în original, cumva este mai scurt, norodul se ținea după el. Sau era cucerit de el. Dar ideea este aceeași. Te ții după el, ești cucerit de el sau îi sorbești cuvintele de pe buze, când ce? Când ești încântat de cineva. În vreme ce unii erau îngroziți și întărătați de cuvintele Domnului, că asta erau preoții, alții erau încântați de cuvintele sale. Dragii mei, probabil problema acută acestor vremuri este că nu mai privim cu încântare spre Iisus. Că nu suntem cuceriți de persoana Lui și de cuvintele sale. Nu știu dacă ce trebuie să se întâmple ca să-i sori cuiva cuvintele de pe buze? Puteți să vă gândiți acum. Să-l iubești, așa-i? Eu când am discutat cu Mihaela, problema era că ea nu prea vorbea. Mai mult vorbeam eu. Așa. Dar dacă ceva... Îi sorbeam cuvintele de pe buze. Eu și acum mai le sorbesc, dar acum nu vreau să deschid capitolul ăsta, că acum ați la predică, dar
Până și creștinii au ajuns să privească cu încântare spre programe, spre sărbători, spre forme omenești, mai mult decât spre Domnul Iisus. Ajungem încântați de ce vedem aici, aici, acolo. Dar nu suntem încântați de Domnul Iisus și asta este o problemă. Cuvintele acelea au fost lăsate în Biblie ca să ne învețe cum să privim spre Domnul Iisus. Norodul îi sorbea cuvintele de pe buze. Din păcate, nu numai că oamenii din lume nu mai sunt interesați de cuvânt, dar creștinii zilelor noastre au încetat să se mai comporte față de Iisus așa cum se comportă îndrăgostiții. O soră, parcă sora Maria este, îl iubește. O iubește o asemenea persoană. Îi sor cuvintele de pe buze cuiva pe care îl iubește. Ce va zice persoana iubită? Ce va spune? Hristos nu doar că este ar trebui să fie o persoană iubită. Este Domnul Domnilor și Împăratul Împăraților. Este Mântuitorul vieților noastre. Este Cel care ne-a oferit viața veșnică. Cel care ne-a iertat păcatele. Poți citi mai rar pe fața creștinilor încântarea la auzirea Cuvântului Lui Hristos. Și aceasta așteaptă Împăratul. Să ne uităm cu încântare la El. La ceea ce a făcut și ce continuă să facă Iisus Hristos. Să-i sorbim cuvintele. Să se vadă în noi și pe noi semnele de oameni încântați și îndrăgostiți de El. Suntem? Asta o putem spune că da. Dar se poate vedea în viața noastră, în umblarea noastră. Îi putem păcăli pe oameni. Răspunsul îl putem da fiecare în dreptul nostru. Spunem, mă uit sau nu mă uit spre Iisus cu încântare. Mă uit sau nu mă uit spre cuvintele Lui cu încântare. Dacă nu, Doamne, ce s-a întâmplat? Când într-o familie, soțul și soția descoperă că se întâmplă ceva și nu mai sunt îndrăgostiți la fel, sunt nebuni dacă continuă să trăiască în felul acela. Fiind vorba de doi oameni, nu de om și Dumnezeu, adică în egală măsură să descopere unul și celălalt și să zică ceva se întâmplă, nu mai putem, ori cerem ajutor, sau haide să facem orice! Ca să ne reîndrăgostim unul de celălalt. Și salvează căsnicia. Mă, în relația cu Dumnezeu nu putem spune că Iisus Hristos este de vină, că El nu se uită cu încântare spre noi. Lucrul frumos este că, dar oarecum copleșitor, este că tot acest timp El nu și-a schimbat dragostea față de noi. Binecuvântat să fie numele Lui. Tu trebuie să știi în această dimineață că Domnul Iisus te iubește cu aceeași pasiune cu care te iubea când s-a dus la cruce. Hristos te iubește cu aceeași pasiune cu care ne-a iubit când a strigat de pe cruce, Tată, iartă-i. Ești la fel de iubit. Dar dacă ești sincer cu tine însuți, trebuie să admiți că tu nu te mai uiți spre El cu aceeași încântare. Și atunci va trebui să te întristezi și să spui, Doamne, ce s-a întâmplat? De ce nu mă mai comport ca om îndrăgostit de Tine? Zici, vreau să mi se reaprindă bucuria. Vreau să îndrept lucrurile. Pentru că poate spre altceva ne uităm cu încântare. Am descoperit lucruri. Mă
această lume, începem să ne admirăm cât sunt de frumoase, indiferent că sunt de departe sau aproape de noi, indiferent că sunt din lume sau poate sunt lucruri pe care le numim religioase sau spirituale. Și nu este Domnul. Păi, Doamne, spre Tine vreau să mă uit cu cântare. Cum îl întâmpinăm pe Împăratul? Așa vrea Împăratul să fie întâmpinat. Haideți să ne oprim. Și să ne ducem înaintea Domnului așa cum stăm. Cine vrea să spună, mai ales că începem săptămâna mare, Doamne, vreau să Te întâmpin cu închinare pe placul Tău. Vreau să Te întâmpin când mă cercetesc cu întristarea care duce la pocăință. Ca să nu trebuiască să mă plângi Tu, plâng eu. Vreau să Te întâmpin cu îndreptare. Să trăiesc după cum este scris. Vreau să Te întâmpin cu încântare. Cu atitudinea de om îndrăgostit de Tine. Care îți soarbe cuvintele de